și elevi ai clasei 12C, anul 2013. Ne vedem la BAC. Bacule, venim! Am avut cea mai minunată clasă. În acești 4 ani. Împreună am trăit cei mai frumoși ani a acestui liceu. Pentru cei mai buni ani împreună. 12C. Cea mai tare clasă. 12C. O să ne fie dor de voi. 12. 12. Acum fiți atenți. Băi, și vă îmbrățișați. Ca la țară, am copiat la mate și la sport. Școala s-a terminat, libertate, frate, poate facultate și viață de noapte. Visele mele se împlinesc, cât bani în palme sau cât clipesc. Respir iubire, mănânc iubire, vă dau la toți și mă lipsesc. Nimic în lume nu mă oprește să urlu tare. Sunt fericit, nu-mi strigați ce să fac, fiindcă timpul e una, chiar noi suntem ața din el. Ziua când am văzut, inima mi s-a urcat în gât și n-am mai coborât. Bate acolo sus, iar când te sărut, 5 bătăi în plus pe minut. Nu mai vreau ceva, ochii verzi și părul tău mi-ajung. Stai, nu te mai mișca, asta-i poza noastră, 28 februarie la metrou, la gara Visele mele se împlinesc, cât bani în palme sau cât privesc. Respir iubire, mănânc iubire, vă dau la toți și vă lipsesc. Nimic în lume nu mă oprește să urlu tare. Sunt fericit, nu-mi strigați ce să fac, fiindcă timpul e una, chiar noi suntem ața din el. Numai pentru noi doi, timpul să-și oprească într-o joi și să-l păcălim, să-i dăm drumul din nou și să o
Nu mă oprește să urc tare. Sunt fericit, nu-mi strigați ce să fac, fiindcă timpul e una, chiar noi suntem mața din el. Visele mele se împlinesc, ani sau visele mele se împlinesc, ani sau Vezi, da, o fost fiecare.